Eu am zis că am fost îndrăgostită, dar de ce am plâns? Dacă nu simțeam nimic, n-aveam remușcări sau chestii de genul, da? Da, cum știu păi că aia zic, tu ești mai sensibilă, tu oricum plângi chiar... în orice, dar acum au fost nu pe bune. Nu orice. Ba da. Poate plâng dacă afla, eu mă gândesc, Mihai nu reacționa așa dacă afla poate a patra zi. Uite, eu acum am 3 zile înainte să vin în emisiune, uite ce s-a întâmplat, știi? Dar el acum 2 săptămâni, o săptămână să afle, zice că a picat, măi, dacă s-a mai întâlnit. Da, exact. Fata, stați așa puțin, să zică. Motivul pentru care eu am vrut să mă despart a fost pentru reacția pe care el a avut-o. Să faci ceva după, ce au zis acum, mă rog, în genul așa? Ăsta, cum poți să faci ceva după 3 zile dacă zici că ești îndrăgostit? Nu, n-am zis pe atunci deja, dar wow. Spune. Nici nu pot să zic. Spune. E scârbă de mine. Așa. Bineînțeles, de înjurat. Mă rog, înjurat. Deci Mihai a spus că este scârbă de tine după ce ai făcut. Gen. Da. M-ar veni. Ca și cum. Nici nu pot să explic. Spune exact. Că oricum se rezolvă. Spune. Te asociat cu altceva? În primul rând asta. Cu o fată ușoară? Da. O zis că tot ceea ce a fost între noi doi a fost doar o glumă din partea mea, a fost că eu m-am prefăcut aici, că ce bine știu să mă prefac, că sunt prefăcătoare, că eu vreau ca la toată lumea să fac să sufere, că eu sunt astfel de persoană, tu care nici măcar n-ai auzit povestea vieții mele. A fost vorbit la orgoliu. Nu numai asta. A început să zic că el nu zice că nu vrea să-mi facă rău, dar o zice că nu mai poate să țină pentru el. Și pe urmă iar o zis că nu zice, iar o zis că zice, iar o zis că nu zice, iar o zis că zice. M-a șantajat emoțional. Da, da, tu, dar știi că ți-a zis asta? Sau cum? Ce? Păi nu, că a zis persoana, vezi, ai grijă că mâine o să zică. A, nu, că nu o să mai zică. Deci s-a jucat a, cu psihicul. A, o să zică. A, deci s-a jucat cu psihicul tău, amândoi. Îmi trimitea doar screenshot-ul, să zic așa. Și... A vrut să te joace puțin la psihic. El, da. Să te lase să jos. Să mă facă pe mine să sufăr pentru că el a suferit din cauza asta, dar eu n-am ce să-ți fac. Orgoliul tău e așa de mare. Și durerea și trauma ta pe care tu nu încă n-ai vindecat-o. Și tu cumva ai, am declanșat-o. Ai declanșat-o din nou. Exact. Okay. S-a simțit lovit, s-a simțit trădat, rănit și a avut o reacție deplasată, dar nu atât de deplasată. Deplasat îi pentru că el ajunge pe cineva emoțional, știu, doare mult mai mult decât ceea ce am făcut eu. Cunosc relații în care persoana după 10 uite, ani de relație și a aflat, nu, când el s-a văzut cu fata aia, nu... Te-ai luat de el, n-ai fost supărată, pentru... n-ai plâns, pentru că ăștia ai fost la fel. Și eu când am spus asta în emisiune, ai spus mulțumesc. Că nu. Adică, bine mă, eu am făcut treaba asta. Asta a fost 3 zile înainte, adică după emisiune. A fost greșeala mea, mi-asum. Însă în emisiunea asta îmi trebuia să fac asta. A fost ultima greșeală asta pe care este. Am făcut. Asta este, te-ai văzut cu băiatul ăla. Era la început de filmări. Mă rog. Ok. Și el a aflat stai puțin, el află acum, dar nu-i înșelat, în primul voi rând. Voi deja vă pupați. Nu! Pe mine mă doare cel mai tare să văd că, având în vedere că tu afli ceva ce s-a întâmplat la începutul emisiunii, te face pe tine să renunți la mine așa de ușor. Eu zic că poate Mihai nu a avut încredere că tu nu te-ai mai văzut cu băiatul. Eu asta zic. Dacă afla a patra zi și tu să-i fi zis, mă, uite, eu am făcut treaba asta, a fost prea acum, târziu. Dar eu mâine ți-am da, zis da, dar mie nu-mi pasă, pentru că... După chestiile astea cu... Că s-a întâlnit cu fata aia să vorbească despre chestia asta și am dar poate fata era prietenă cu băiatul respectiv. Sau se cunoșteau. Nu, că băiatul ăla n-are nicio treabă cu nimeni. De unde e? Din București? Și cum s-a aflat atunci? Ha? Cum s-a aflat atunci? Eu i-am spus la aia. Auzi, dar Mihai reacționează așa. A, deci tu așa, vorbești cu altcineva din afară și am vorbit cu întâmplat. Ea și am crezut, am avut și eu încredere. Și nu i-am trebuie spus, să ai încredere în nimeni, Iolanda, da, fiecare pentru el. Ții să mă șantajezi pe mine că zici chestia asta la televizor. Da, până la urmă, unde e dreptatea? Auzi. Tu dacă te simți înșelat de mine, cum te-ai comportat tu acum? Cum te-ai comportat tu acum? Ce ai făcut tu? Ție ți-o zis personal chestia asta Mihai? Nu, e de la ea. Și dacă o băgat aia și de la ea? Nu o băgat, că mi-a trimis screenshot. A, deci el a vorbit cu ea pe da, fost chestia asta, știut că te-a înșelat sau dacă nu știi dacă te-ai mai văzut cu el sau nu, faci ceva pentru chestia asta, te duci, afli mai multe. Păi dacă vorbești nu-l interesează. Până la final vorbești cu băiatul ăla. Păi nu-l interesează. Am văzut când am vorbit despre familia mea și am făcut o alegere, l-am ales pe el. Și probabil că abia o așteptat să audă ceva la primul mux. Tu să știi că la un moment dat cum îl vedeai și pe Mihai cum se comporta și eu mă gândeam, măi, oare el nu ar vrea să pună punct relației și își caută un motiv cum a făcut atunci cu privirile și cu alea, că eu ți-am zis atunci, măi, dacă
la Iolanda nu se uite așa. Exact, exact, exact asta mă doare. Ceva. Pentru că eu exact asta văd aici. Tu aveai de gând să zici chestia asta în emisiune? Bineînțeles că nu. Eu ce să fac? Să vin în fiecare zi și înainte de emisiune să plâng în camera de machiaj? Că mie mi-e frică să nu intru în emisiune și să mă facă pe mie cu la televizor. Nu cred că ți ajunge până aici, pentru că în primul rând tu ai venit în emisiune, ai fost curată, că a fost după 3 zile o mică scăpare. Deci nu spunea, el te-a șantajat așa, dar el nu spune asta pentru că nu are curaj, el nu poate să vorbească. Pentru el e presiunea prea mare, nu poate să nu zică, zici că ar avea, înțelegi? Da, dar stai voi și chestia asta ați vorbit-o și în camera roșie. Asta mi-a zis ieri în camera roșie, am zis că fă ce simți, băiete. Și astăzi tot același lucru acolo când îl văd. Bă, nu, bine, atunci o zic eu dacă nu ești stare să zic. Dar nu mă mai șantaja că o zici, că nu o zici, că o zici, că nu o zici, să mă simt eu. Să mă simt eu nașpa. Pentru mine asta e mult mai dureros, să mă faci pe mine să simt zile la rând, zile la rând, o frică, pentru că până la urmă asta e tot... Ceea ce am făcut eu e fix, pix. Pe lângă ceea ce a făcut el acum. Bine că ai spus să te-ai descărcat, că zilele astea chiar nu mai puteai. O să zic, nu o să zic, o să zic, nu o să zic și faci acolo să par tu cel bun care de fapt nu ești, știi? Eu înțeleg că am făcut o greșeală, dar... Exagerat, asta spune foarte mult de personalitatea lui. Dar sunteți afară și se întâmplă. Domnul, ești un obiect, acolo în casă. Îi mulțumesc lui Dumnezeu. Că s-a întâmplat treaba asta acum și mi-am dat seama de adevărata lui față. Că aici decât... pare bun, pare timid, pare, dar eu cred că el e unul de ăsta gelos și posesiv. Păi foarte! L-am înșelat și pe el și emisiunea, na? Mai vrei ceva? Nu știu. Na. Dacă ar fi fost măcar ceva cu băiatul ăla, dacă știi? Dacă te iubea, dacă într-adevăr țin la tine, nu reacționa așa, dar așa e pur și simplu pentru că nu a ținut destul și nu... Până la urmă, un bărbat din ăsta... care e așa posesiv, care nici măcar nu ești împreună cu cineva sau cu el și crede deja că i-a parții. Proprietate privată, frate, plătește bani. I'm sorry. Vezi o asemănare aici între Ionuț și Mihai? În geluzie spun. Nu? Mihai e mai mult? Sau... Îți dai seama. Și ăla care zice că e foarte, foarte, foarte gelos și unul care zice că e gelos și de fapt... Da. Nu știu, dacă să fiu descalificat, chiar nu-mi pasă, frate. Decât să vin în fiecare zi în emisiune, frate, și să mă simt cum am simțit zilele astea. Mai bine plec acasă, frate. Eu la un moment dat am văzut-o pe Ioli că, băi, ea nu a fost cum a venit. De ce are? Că de vorbit mult, mult nu vorbeai, știi? Mă gândeam, măi, ceva s-a întâmplat, dar nu mă gândeam că la chestia asta. Adică... Acum două săptămâni, când s-a întâlnit cu fata aia, el i-a spus ei că nu-l deranjează. Săptămâna asta a reacționat urât. I-am spus la ea să-i spună că dacă ne întâlnim, aș vrea să o luăm mai moale. Eu cu Mihai, da. Și a început să spună, da, pentru că ea e împreună cu ăla. Deci eu am vrea să o iau mai moale pentru că am văzut că acolo e strâmb la mijloc. Am văzut că încearcă să fie posesiv. În momentul în care am zis chestia asta, i-am tăiat craca de pe sub picioare, pentru că probabil cu nesiguranța lui nu a vrut... să pară el ăla care-i părăsit sau ceva de genul. Și a început să spună despre mine că eu de-aia vreau să mă despart de el, de-aia vreau să iau mai moale, pentru că eu așa n-am fost niciodată îndrăgostit de el, îndrăgostită. Pentru că așa încă mai am contact cu ăla, pentru că mie îmi lipsește... Și că numai la aia mă gândesc.